Bună, dragilor! Sunt Laura Laurențiu și propunerea mea de azi sunt aceste delicioase fursecuri cu unt și cocos. Să începem deci cu untul, pe care îl vom cântări cu grijă pentru că avem nevoie de unt gras, cu 82% grăsime, din care vom folosi 200 de grame, nici mai mult, nici mai puțin. Untul îl vom amesteca cu zahăr pudră, din care vom folosi 100 de grame. Mixăm totul cu grijă până când se formează o cremă. Adăugăm peste untul mixat cu zahărul pudră 2 gălbenușuri și mixăm bine în continuare. După încorporare, adăugăm un praf de sare și un pliculeț cu zahăr vanilat. Separat, cântărim ingredientele uscate, 50 de grame de fulgi de cocos și făina. Eu folosesc o făină obișnuită, tip BL55, din care vom avea nevoie de 250 de grame. Adăugăm peste făină și un vârf de cuțit de praf de copt, apoi omogenizăm bine într-un castron ingredientele uscate, adică fulgii de cocos și făina. Adăugăm ingredientele uscate în castronul cu untul spumat cu gălbenușuri și zahăr pudră și le încorporăm cu mixerul fără a insista prea mult. Măsurăm laptele rece, vom avea nevoie de 150 de ml și vom adăuga laptele rece peste restul ingredientelor în câteva reprize, mixând după fiecare, dar fără a insista prea mult pentru că nu urmărim câtuși de puțin să dezvoltăm rețeaua de gluten din făină. Doar ne dorim niște fursecuri foarte fragede, nu-i așa? În final, trebuie să obținem o compoziție ca o cremă groasă pe care, repet, nu o amestecăm exagerat de mult. Punem compoziția într-un poș la care am atașat un dui cu deschizătura largă, stelată. Pe o tavă acoperită cu hârtie de copt, formăm fursecurile care trebuie să fie de mărime egală, dar și de grosime egală, ca să se coacă în același timp. Deasupra fursecurilor vom presăra împărțind în mod egal o lingură de zahăr tos amestecată cu o lingură de fulgi de cocos. Tava cu fursecuri va sta în congelator timp de 7-8 minute. Între timp, încingem cuptorul la 165 de grade Celsius neventilat. După cum puteți observa, fursecurile deja s-au întărit, așa că este momentul să le dăm la cuptor la o înălțime medie. Vor fi gata în 10-12 minute atunci când în jurul lor se formează o porțiune brun-aurie, iar la bază sunt rumene. Lăsăm fursecurile să se răcească, de preferință pe un grătar special pentru prăjituri, apoi le putem aranja pe platouri. Poftă mare!